Bine ați venit la o nouă prezentare a instrumentelor de lucru în contul Poolminers. Așa cum am promis, revin cu secțiunea dedicată celor care doresc să promoveze criptomoneda Sarcoin, deciși să câștige din sistemul MLM pus la dispoziție de Poolminers. După ce ne autentificăm la cont, din pagina principală avem posibilitatea să accesăm secțiunea destinată distribuitorilor. Pentru aceasta, mergem și dăm click pe Go to Distributor. Se va deschide pagina dedicată distribuitorilor, celor care dezvoltă rețeaua MLM. Aici, în imaginea de ansamblu, găsim meniul principal aflat în partea stângă, o scurtă prezentare a echipei noastre, membrii echipei, respectiv numărul total de membri ai echipei, apoi cei total activi de desubt, urmează sub aceștia cei care sunt înscriși direct de noi și imediat mai jos câți din cei înscriși direct de noi sunt activi. Revin cu mențiunea că pentru a fi activ trebuie să ai achiziționat un pachet care să se afle în perioada de valabilitate, deci să fie în interiorul celor 30 de zile de la data achiziționării. În dreapta, pe centrul imaginii, găsim structura echipei noastre, respectiv câți distribuitori avem în echipă, câți șefi de grup, câți șefi de echipă și câți șefi de organizație. Dacă mergem în partea de jos a paginii, găsim tabelul în care ni se prezintă câștigurile realizate de la data înscrierii în sistem, și anume cele realizate în ziua curentă, apoi cele realizate în ultimele 7 zile, după care cele realizate în ultimele 30 de zile, iar pe ultimul rând cele total realizate în ultimul an. În stânga acestui mic tabel avem și reprezentarea grafică lunară a înscrierilor directe, deci a celor pe care i-am înscris noi direct. Continuăm acum mergând în meniul principal și accesăm My Sales Team, echipa mea de vânzări. Se deschide un submeniu unde găsim arborele genealogic, Genealogy Tree, apoi sub formă tabelară Tabular Tree, structura echipei noastre și de desubt Downline Report, întreaga echipă a noastră înscrisă la noi. Să începem cu arborele genealogic și dăm click pe Genealogy Tree. Se deschide pagina dedicată acestei secțiuni, unde găsim o mică legendă despre imaginile prezentate, fiecare nivel de calificare fiind individualizat cu o culoare diferită. Și avem membru activ, membru inactiv, șef de organizație, șef de echipă, șef de grup, distribuitor și utilizator șters, anulat. Mai jos, ni se prezintă rețeaua noastră, așa cum este structurată. Ținând mouse-ul pe un anume cerculeț, se deschide o mică fereastră unde găsim numele membrului înscris, statusul său și data intrării în afacere. Cu butoanele din stânga sus, putem mări sau micșora imaginea prezentată. Continuăm apoi cu Tabular Tree și dăm click pe acesta. În pagina respectivă găsim o altă formă de prezentare a echipei noastre, unde cei pe care i-am înscris sunt prezentați în ordinea înscrierii lor. Dând click pe fiecare, ni se prezintă echipa care se află sub aceștia, sub fiecare dintre ei. Aici vedem fiecare membru ce are în structură și care este statusul său. Să mergem acum pe Downline Report. În pagina aceasta se prezintă un tabel cu toată echipa pe care o avem pe nivele. Putem vedea așadar fiecare membru al echipei noastre pe ce nivel se situează. În continuare, mergem la pagina de înregistrare de membri, ocolind-o pe cea destinată depunerii monezilor în depozit Sarcoin Virtual Staking Pool,
deoarece am prezentat-o în descrierea anterioară. Dăm click pe Register New Members și ni se deschide secțiunea destinată înscrierii unui membru. Fac mențiunea că oricine se poate înscrie singur pe baza linkului de înscriere pe care îl trimiteți, însă există și această posibilitate de a face noi însuși înscrierea unui membru, urmând ca ulterior acesta să schimbe parola de acces la cont, modalitate prezentată la fel în filmul anterior. Aici vom avea de ales pachetul cu care înscriem persoana respectivă și pentru aceasta dăm click pe pătrățelul din dreptul pachetului ales, după care continuăm cu Next. Trecem la etapa a doua a înscrierii, respectiv la completarea datelor personale ale noului membru, urmărind cu atenție ca acestea să fie completate corect. Selectăm apoi tipul de cont, respectiv Personal Account pentru persoane fizice sau Company Account pentru persoane juridice. La Tax ID scriem CNP-ul, apoi bifăm că suntem de acord cu termenii și condițiile impuse de companie, după care continuăm cu Next. Trecem la a treia etapă, unde suntem solicitați să confirmăm valoarea pachetului de înscriere, după care cu Submit la etapa finală a înscrierii viitorului nostru coleg de echipă, unde avem afișată valoarea pachetului de înscriere în Bitcoin și adresa către care trebuie efectuată plata. Dat fiind faptul că facem noi înscrierea, va trebui să achităm noi contravaloarea pachetului respectiv din contul nostru de Bitcoin sau, dacă avem acces la portofelul virtual al viitorului membru, din portofelul acestuia. În ambele situații, procedura este aceeași. Vom folosi, ca exemplu, platforma de tranzacții SpectroCoin, accesibilă în România, chiar dacă nu merg până la final cu acțiunea de înscriere. Vă rog să rețineți că pe această platformă sunt intrat în secțiunea de trimitere de Bitcoin. Acest aspect fiind descris într-un film de-al meu intitulat Cum ne deschidem cont la SpectroCoin. Așadar, copiem prețul pachetului și îl inserăm în platforma de Bitcoin de pe care facem plata. Deci copy, apoi în platformă paste sau inserăm manual. Continuăm și copiem adresa către care trebuie efectuată plata și o inserăm și pe aceasta în câmpul destinat acestui tip de tranzacții din platforma de Bitcoin. Dăm comanda de trimitere a sumei conform procedurii prevăzute de platforma de plată în Bitcoin și cu aceasta mai avem doar de așteptat câteva secunde până când se activează contul. În cazul platformei SpectroCoin, după efectuarea plății cu Submit, va trebui să mergem în căsuța electronică adresa de e-mail cu care suntem înregistrați acolo, să copiem dintr-un mesaj trimis de SpectroCoin un cod dat de dublă autentificare și să-l introducem în căsuța în care ni se solicită acest lucru. În acest mod, plata va fi procesată. Dacă toate datele sunt introduse corect, plata se efectuează fără absolut nicio problemă. Sistemul sesizează transmiterea banilor din platforma de pe care am dispus plata și acea rotiță roz se oprește. După câteva secunde, sistemul Poolminers afișând că s-a activat contul creat. Din acest moment urmează să trimitem datele de logare la cont noului nostru membru înscris și informațiile necesare pentru ca acesta să-și completeze profilul sau îl completăm noi prin încărcarea documentelor necesare dacă ni le-a pus la dispoziție. Ceea ce nu trebuie neglijat este faptul că trebuie să-și introducă o adresă de Bitcoin unde va primi comisioanele din înscrieri. Acest lucru se realizează intrând pe cont și accesând din pagina principală secțiunea Go to Distributor, cea pe care am accesat-o noi la început. În acel moment, sistemul ne cere să introducem această adresă. Dacă nu există, ea va trebui creată și obligatoriu introdusă. În caz contrar, neputându-se face înscrieri de către membrul respectiv, conform procedurii pe care am descris-o acum.
Desigur, el își poate forma echipa, însă fiecare se va înscrie cu linkul de înscriere primit de la el, procedura fiind asemănătoare, lipsind doar pasul de confirmare a valorii pachetului, respectiv etapa a treia de aici. În continuare, vă prezint următoarea secțiune de lucru, și anume Income, venituri. Accesăm butonul Income și se deschide un submeniu. Începem cu e-Wallets Details, detalii despre portofel, unde, intrând, găsim situația plăților efectuate către noi de către companie, aceste plăți fiind reprezentate de comisioanele generate de planul de marketing din înscrierea de membri în sistem. Observați, vă rog, că în tabel este prezentat fiecare tip de comision în parte. Sunt arătate intrările de la membrii înscriși pe fiecare categorie de comision, respectiv bonusul comercial, bonusul infinit, bonusul de echipă sau matching bonus și apoi transferul, ieșirea acestora către portofelul nostru de Bitcoin, despre care am spus mai înainte că este obligatoriu de introdus. Ca să înțelegem, odată ce am înscris pe cineva, sistemul ne arată valoarea și tipul comisionului la intrări, credit, după care suma respectivă este transferată în decurs de 1-3 ore în acel portofel de care am amintit mai sus. De aceea insist ca acel portofel să fie primul lucru pe care trebuie să avem grijă să-l introducem imediat la crearea contului. În coloana Balance putem vedea soldul nostru la un moment oarecare. Accesăm în continuare secțiunea Commission Report și aici putem găsi o centralizare a comisioanelor noastre pe fiecare tip de categorie, respectiv totalul bonusurilor comerciale, totalul bonusurilor infinit și totalul bonusurilor de echipă. Nu apare bonusul de conducere, deoarece eu încă nu sunt calificat la acel nivel. Continuăm apoi cu secțiunea Income Details, detalii despre venituri. Aici se prezintă sub formă tabelară toate comisioanele obținute de la fiecare membru înscris în rețeaua noastră, fiind defalcate pe tip de comision la fiecare membru înscris, indiferent la al câtelea nivel este înscris și indiferent de cine din echipa noastră a fost înscris. Putem spune că această secțiune de income, în totalitatea ei, reprezintă contabilitatea noastră virtuală de pe contul nostru la Pool Miners. Vom ocoli rubrica Sales Invoice, deoarece a fost descrisă în filmul anterior, și ne oprim la Tools, Instrumente. Aici, în submeniul care se deschide, accesând-o, vom găsi linkul de sponsorizare, de înscriere, care a fost prezentat în prima parte a acestui ciclu de prezentări. Apoi, avem în PowerPoint anumite materiale necesare afacerii noastre în câteva limbi, cel mai important fiind planul de compensare de marketing. În subsecțiunea PDF găsim aceleași materiale, însă în format PDF. Iar în secțiunea Banners vom găsi câteva bannere publicitare în câteva limbi pe care le putem descărca și folosi doar în forma care sunt, fără a putea fi însușite ca fiind materiale proprii de publicitate. Acestea sunt principalele și cele mai uzuale instrumente de lucru din pagina de distribuitor destinată celor care doresc să facă din Sarcoin o afacere profitabilă. Evident că, în ceea ce privește biblioteca de materiale publicitare, va fi îmbogățită, însă acest lucru se va desăvârși pe parcurs. Dacă au rămas anumite aspecte neclarificate, vă rog să nu ezitați a mă contacta la adresele indicate pentru a le lămuri și pe acestea. Cu speranța că am atins cu succes aspectele care vă dădeau bătăi de cap până la urmărirea acestui film, eu vă doresc succes în afacerea Sarcoin, nu înainte de a vă felicita că ați ales să vă înscrieți la Pool Miners.